De când am descoperit această metodă, vă spun sincer că numai pe aceasta o folosesc. Uitați-vă cât este de simplu. Aici vă arătam un tip normal, care nu iese bine deloc, după cum vedeți. Și uitați aici, cu o simplă coală de hârtie. Uitați-vă bine, este foarte simplu. Și veți avea un rezultat superb. De obicei eu folosesc metoda asta atunci când fac tipul unei cămăși sau la o fustă, la o cusătură care nu este dreaptă, în general. Dacă ți-a plăcut, nu uita să salvezi videoclipul și să lași un like.